Deci împlinirea pentru mine este răspunsul pe care tu îl dai chemării tale. Și cum putem să ne găsim așa ceva în viață? Întrebând-o pe nevastă. Eu așa am făcut. Când m-am întâlnit cu Beatrice, i-am spus, Beatrice, tu știi că eu sunt un om care are așa o pasiune, o neliniște. Că eu am o misiune, zic. Tu știi că eu am o misiune în viață? Și zis, da, eu știu că tu ai o misiune. Și eu zis, da, care e aia? Și Beatrice a zis, misiunea ta este să spui adevărul. Și a mea să-ți pot cruce. Și a părut atât de înțeles și de profund încât am zis, she's the one. Deci, misiunea ta, a zis Mihai, este să spui adevărul și a mea să-ți port crucea. Mi se pare un genial, dacă e să te gândești. Deci femeia asta a înțeles, eu am o misiune să spun adevărul. N-a zis, misiunea ta e să faci politică, să fii profesor sau să fii antreprenor, ci să spui adevărul. Mi s-a părut că pur și simplu a fost o epifanie, că m-a lovit așa o lumină. Am zis, acest enunț nu vine doar de la ea.